Salutare și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom face și noi ceva. Uitați cu cine sunt. Cu dragul meu Cristi. Cu dragul meu Matei. Și noi suntem Leonul, David. Stai puțin, bă, lasă-mă. Eu sunt Leonul, David ăsta și eu sunt Cristi Riocan. Bă, dacă vreți să vedeți, să intrați într-un videoclip cu mine. Eu sunt Leon, l-am pe Leon și pe Bostan. Să-mi dați un like. Să dați un like de Bostan și de toată lumea. Și pentru mine. Și pentru Matei, dacă vrea să-i facă un videoclip, spune Matei. Nu știu. Nici nu știe ce să spune. Bună ziua, venit un like, să dați și like și subscribe și un David și un Cristi și un Matei. Noi suntem ce mai uitați. Da. Dacă știați, astăzi vom arăta locul nostru. Tocmai dacă îi fac eu ceva, dar astăzi vom face ceva. Nu știu. Vom arăta și noi ceva, nu știu, nu știu, asta chiar nu știu. Și astăzi vom arăta blocul, vom arăta orașul. Dragul meu, știți cum să face? Se face cumva, știți voi? Dacă știați, Hai să vă arăt blocul nostru. Hai să vă arăt blocul nostru. M-am băgat nebun pe YouTube. Și asta e blocul nostru. Avem 3 blocuri, dacă știați. Dacă știați, astea nu sunt camerele sus de acolo. Sunt niște lumini. Pur și simplu, dacă știați. Asta e cam parcul. E cam parcul. Și astăzi vom face și noi ceva. Uite pe prietenii mei, uitați-mă. Astăzi mă băga pe mine în videoclip. Fă tu. Și dacă vreți, bagă-te doar videoclipul tău, nu aveți. Și dacă vreți un subscribe, un like, dacă vreți să facem și un videoclip de ceva, că să vă arăt că am 3000 de trofee pe Brawl Stars. Așteptați să vi-l instalați, e puțin mai rar. Uitați-ți pe fratele lui Matei, e mic, are 2 ani sau nu știu cât. Și haideți să pornim la treabă. E un videoclip în care vă arătăm, nu știu. Hai să urcăm aici. Nu pot să urc. Nu pot. Și dacă vă arăt, e o chestie aici. E o chestie. Noi știm ce e aici. Și sper să dați un like. Eu am două și am 4 like-uri și 3 abonați. Și ea nu-ți dau like la videoclipul tău, pe bune dacă zic. Și dacă vreți un subscribe, dăm, fie Emilia Gustic acolo. Spuneți-mă, spuneam la un prieten ca să dea like la videoclip. După ce facem videoclipul ne jucăm cu slime-ul tău. Și după aia facem și noi ceva, după aia vă arătăm cum se joacă cu slime-ul. Astăzi e un videoclip așa special pentru voi. Și haideți să vă arăt cum arătă slime. Ia-mi slime ca să le arăt la... Ce să arăt la oameni? Scuzați-mă, vreau să iau și eu slime-ul. Astăzi vom... E un slime ăsta, dacă știați. Hai să mergem și noi undeva. Haideți să mergem la locul acolo. Bine? Haideți că mergem și noi să pregătim slime-ul. Acum vom... cu slime-ul. Matei, tu ține camera și trebuie să le arăt la oameni. Slime-ul. Pun și eu? Nu! Nu te băga în videoclip!
Ce? Că n-ai... Uitați-l și pe Cristi, dacă vreți să le vedeți ca special, plecați în Mărac. Și ține tu camera, ține tu camera, Cristi, ca să le arătăm la oameni slime-ul. Uitați slime-ul. Stai, am 5%. Puțin. Stați puțin, mai e puțină baterie. Mă duc să-l bag la încărcat, dacă vreți. Și mâine o să facem altul, Nu o să facem altul, o să facem acum pe tot. Mami, ai bateria externă, mai 5%. Dă-mi încoace. Închide. Spune la revedere. La revedere și la cam acest